Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Ziua de naștere a lui Slatircoglu din acest an nu a fost doar una de o altă dată. Înconjurat de lumini blânde, prieteni apropiați și o energie caldă, plutea ceva diferit în aer. Ceea ce nimeni nu știa era că, în spatele acelei atmosfere aparent spontane, se ascundea un gest profund personal. Halil Ibrahim, care fusese departe de lumina reflectoarelor presei în ultimele luni, pregătise în secret o surpriză pe care tângea de mult să o facă. Ultima dorință pe care o purta în inimă, una care vorbea despre mântuire, afecțiune și o legătură care încă refuza să dispară. Fără să bănuiască nimic, Slatircoglu a ajuns la locație însoțită de prieteni, zâmbind fără efort și lăsând noaptea să curgă pur și simplu. Printre râsete și felicitări, nu mi-am dat seama ce urma. Locația, decorată cu flori albe și aurii, avea un colț special acoperit de o perdea de catifea. Pe măsură ce noaptea trecea, a început să se audă o muzică slabă, diferită de cele anterioare, încărcată de semnificații. Apoi, fără avertisment, draperiile s-au deschis, dezvăluind o scenă mică și intimă. Era Halil Ibrahim, nu ca actorul binecunoscut, ci ca bărbatul care cândva împărtășea tăceri, priviri și complicități cu ea. Ținea o chitară în mână și, cu o voce tremurândă, dar calmă, a început să cânte un cântec pe care îl compuse în tăcere în ultimul an. Fiecare vers vorbea despre ceea ce a rămas nespus, despre ceea ce a rămas printre rânduri, despre râsetele împărtășite și despre cărările care se ramifică, dar nu sunt uitate. Era modul lui de a închide un cerc, nu cu dramă, ci cu recunoștință. Slatircoglu îl privea în tăcere deplină, fără să-l întrerupă, fără să se miște măcar. Expresia lui era o poezie fără cuvinte. Cei prezenți, surprinzând momentul, s-au retras discret câțiva pași, dându-și seama că sunt martorii a ceva profund intim. Când Halil Ibrahim a terminat de cântat, nu a mai spus nimic. A privit în jos, a respirat adânc și a zâmbit pur și simplu cu un amestec de nostalgie și pace. A fost darul său, rămas bunul său sau poate începutul său, dar nu a cerut nimic în schimb. Tăcerea de după cântec a fost mai elocventă decât orice aplauze. Vizibil emoționată, Slatircoglu s-a apropiat și l-a îmbrățișat fără să scoată un cuvânt, ca și cum timpul ar fi dispărut între cei doi. Nimeni nu a încercat să strice acel moment. Aceasta nu a fost o reconciliere plină de iubire și nici o declarație publică. A fost un act uman, plin de respect și iubire matură. Genul acela de iubire care știe să se retragă, care știe să aștepte, care știe să transforme ceea ce s-a pierdut în ceva etern. Mai târziu, în timpul toastului, Slatircoglu și-a ridicat paharul și a rostit câteva cuvinte care au confirmat profunzimea momentului. Nu a menționat nume, dar a mulțumit celor din viața ei care au marcat-o prin sinceritate, curaj și tandrețe. Era evident pentru toată lumea la cine se referea. Halil Ibrahim, dintr-un colț, o privea cu o expresie senină, ca cineva care a îndeplinit ceva restant pe care sufletul său îl cerea de mult. Acea noapte nu a fost doar ziua ei de naștere. A fost o reîntâlnire emoționantă cu ceea ce se trăise. Mulți dintre participanți au comentat că nu au mai văzut-o niciodată pe Slatircoglu atât de luminoasă. Nu din cauza machiajului, nici a rochiei, ci din cauza unei energii interioare care părea reînnoită. Poate că acea dorință împlinită, acel gest neașteptat, închisese răni pe care timpul nu putuse să le vindece. Sau poate că deschisese o ușă către o nouă etapă în care important nu mai era ceea ce era stricat, ci ceea ce era adevărat. Fie cum ar fi, noaptea avea o magie care nu putea fi falsificată. După eveniment, unele instituții media au încercat să obțină comentarii, dar nici Halil Ibrahim, nici Slatircoglu nu au vorbit public pe această temă.
A fost un pact tacit pentru a proteja ceea ce este intim, ceea ce este autentic. Povestea trăită de amândoi merita păstrată în siguranță în inimă, nu în spectacol. Dar pentru cei care erau acolo, nu era nevoie de nici o confirmare. Ceea ce fusese trăit fusese real, puternic, necesar. Era genul de poveste care nu are nevoie de titluri ca să fie de neuitat. Melodia interpretată de Halil Ibrahim nu a fost publicată sau distribuită, dar cei care au ascultat-o spun că a fost un amestec de melancolie și speranță. Fiecare notă părea să aibă o parte din el și o parte din ea. Era ca și cum vocea ei țesea un frumos rămas bun, ca și cum dragostea ar durea mai puțin atunci când devine artă. Era felul lui de a lăsa o amprentă fără a invada, de a onora trecutul fără a revendica un viitor. Și acesta a fost, poate, adevăratul dar. Slatircoglu a distribuit pe rețelele sale de socializare fotografii de la ziua de naștere în zilele următoare, dar niciuna dintre ele nu l-a prezentat pe Halil Ibrahim sau nu a făcut referire la melodie. Totuși, privirea ei din fotografii vorbea de la sine. Exista o altă profunzime, o seninătate care vine doar atunci când sufletul a renunțat la ceva cu iubire. Mulți au observat acea sclipire din ochii lui și au interpretat-o ca pe un semn că se întâmplase ceva important. Dar nimeni nu-și putea imagina amploarea gestului primit. Halil Ibrahim, la rândul său, nu a făcut niciun anunț public după acea noapte. S-a retras din nou din zgomot, ca și cum singura lui intenție ar fi fost să-și îndeplinească ultima dorință. El nu căuta proeminență sau să reînvie titlurile din ziare. Am vrut doar să-i ofer ceva sincer, fără condiții, fără așteptări. Aceasta nu a fost o încercare de a recupera trecutul, ci de a-i aduce un omagiu. Și asta, în esență, a fost ceea ce a făcut-o atât de puternică. Astfel, ziua de naștere a lui Slatircoglu a devenit o dată care a transcendut obișnuitul. A fost noaptea în care o dorință tăcută a prins contur, în care două suflete s-au întâlnit pentru a închide un capitol cu demnitate și iubire. În inimile amândurora, poate că a rămas un ecou blând al acelui cântec, al acelei îmbrățișori, al acelei promisiuni nerostite. Și pe măsură ce lumea continua să se învârtă, au știut că, în acea clipă, timpul s-a oprit pentru a onora ceea ce i unise odinioară. Pascali